Filmul prezintă studiul funcțiilor exponențială și logaritmică, având sub punctele graficul funcțiilor exponențială și logaritmică, o comparație între cele două grafice de funcții. Studiul funcției exponențiale și logaritmice. Funcția exponențială este definită pe R, valoare de la 0 la plus infinit. F de x este definită ca a la puterea x. A este baza, iar x este exponentul. Condiții: a, baza, să fie mai mare ca 0 și diferită de 1. Pentru graficul funcției, am considerat un domeniu de definiție centrat față de 0, care merge de la minus 5 la 5, cu un pas de 0,5. În coloana D, baza supraunitară 2, în coloana C, baza subunitară 0,5, adică 1 pe 2. În coloana D, valoarea funcției pentru baza supraunitară, am să șterg și am să scriu din nou, f de x este egal cu a, care este în locația B4, ridicat la putere, care puterea este în locația A4. Valoarea este 0,03 și această valoare se trage cu mouse-ul pe tot domeniul de definiție. În coloana E este aceeași funcție, dar cu bază subunitară 0,5. După ce s-au făcut aceste calcule, graficul, selectez coloana valorii funcției, insert, grafice, tip linie, aleg una din variante. Acesta este graficul funcției exponențiale cu bază supraunitară. Se vede că la minus infinit tinde la 0, la plus infinit, evident, tinde la infinit. Pentru bază subunitară, graficul este invers, adică atunci când x tinde la minus infinit, valoarea funcției este plus infinit, iar când x tinde la infinit, valoarea funcției este 0. Deci axa OX este o asimptotă orizontală la aceste grafice. Pentru a reprezenta cele două funcții pe același grafic, se selectează ambele coloane și se realizează graficul. Am să le șterg. Pe baza acestui tabel am să fac niște modificări. Să modificăm odată domeniul de definiție. Să fie de la minus 2 la 2, pasul de 0,2, valorile funcției sunt modificate, evident. Cele două grafice intersectează axa OY în același punct, punctul de valoare 1. Orice bază la puterea 0 este egal cu 1. Am să schimb baza. Din bază 2 să schimbăm în bază 5. Să vedem cum se modifică graficul. Asta albastră este în bază 5. Baza subunitară să devină 1 pe 5, deci 0,2. Cele două grafice, bază supraunitară, albastră, baza subunitară cu maro. Am să schimb domeniul de definiție între minus 1 și 1. Am să introduc două baze supraunitare ca să facem o comparație. Bază 3. Curba albastră este pentru bază 2. Curba maro este sub curba albastră, deci baza 3 are valorile mai mici, evident. Pentru valoarea lui x mai mare ca 0, curba maro este deasupra, deci în bază 3 valorile sunt mai mari decât în bază 2.
Și acum am să schimb în două baze subunitare. Baza 2 să fie 1 pe 2. Baza 3 să devină 1 pe 3, adică circa 0.3. Curba albastră este pentru bază 0.5, curba maro pentru bază 0.3. Studiul funcției logaritmice. Funcția logaritmică este definită de la 0 la plus infinit cu valori pe mulțimea numerelor reale. Este dată de relația logaritm în bază a din x. Deci x ia valori de la 0 la plus infinit. În tabelă, ca și în cazul exponențialei, în coloana A, domeniul de definiție pentru x care începe de la 0, am început cu 0,1. De ce? Dacă am să pun valoarea 0, apare că este nedefinită valoarea funcției. De ce? Pentru că logaritm din 0 în orice bază este plus sau minus infinit. De aceea am început de la 0,1 până la 4. Odată, în baza supraunitară, coloana B, baza 2, în coloana C, baza subunitară, 1 pe 2, deci 0,5. Valorile funcției care este definită prin log din x, care este în locația a 4, în bază 2, care este în locația B4. Iar în coloana E avem funcția logaritmică pentru baza subunitară, care este 1 pe 2. Se vede că în grafic, pentru baza supraunitară, bază 2, funcția este strict crescătoare, x între 0 și 1 are valori negative. În x egal cu 1, logaritmul are valoarea 0, iar de la 1 la plus infinit, valoarea logaritmului crește și tinde la infinit. Este o creștere logaritmică. Pentru baza subunitară, 1 pe 2, curba cu maro, se vede că între 0 și 1 valorile sunt pozitive. Pentru x egal cu 0, valoarea va fi infinit. Am să pun aici 0.00001. Hai să vedem cât este valoarea funcției. Este 16,61. Pentru x egal cu 1, valoarea funcției este 0 și pentru valorile de la 1 la plus infinit, valoarea funcției devine negativă și când x va fi plus infinit, hai să pun aici 1.000.000, nu știu câte zerouri am pus, va fi minus 23,25. Am să schimb baza, baza 10. O distribuim și la celelalte celule. 1 împărțit la 10, deci baza 0,1. Graficul este tot la fel ca și în cazul celelalte baze, nu mai sunt alte valori. Am să compar graficul a două funcții logaritmice care au bază supraunitară. Am să las A bază 10, iar A1 să devină bază 3. Graficul cu linia albastră este bază 10, cel de culoare maro este bază 3. Se vede cu cât baza este mai mică, logaritmul crește mai mult. Am să compar două baze subunitare. A
să fie bază 1 pe 2, 0, 5, iar A1 să devină bază 1 pe 5, adică 0, 2. Graficul de culoare albastră, bază 0, 5, cercul de culoare maro, bază 0, 2. Comparația dintre graficul funcției exponențiale și logaritmice în aceeași bază. Consider un domeniu de definiție de la 0, 1 până la 2. Dacă iau x egal cu 0, valoarea logaritmului în 0, calculatorul o consideră că nu este definită, în realitate valoarea acestui logaritm este minus infinit. De aceea încep de la 0, 1 domeniul de definiție. Am să bag o valoare de 0, 0, 0, 0, 0, 1. Se vede că graficul funcției logaritmice scade foarte mult, deci merge spre minus infinit. În acest domeniu de la 0, 1 până la 2, se vede că exponențiala și logaritmica au ca valori același ordin de mărime. Graficele celor două funcții sunt simetrice față de bisectoarea cadranului întâi. Aceasta este, această linie punctată este bisectoarea cadranului întâi. Deoarece cele două funcții sunt inverse una alteia, graficele lor sunt simetrice față de bisectoarea cadranului întâi. Am să schimb domeniul de definiție de la 1 la 20. Să vedem ce se întâmplă cu pas de 1. Se vede că funcția exponențială crește foarte mult, iar funcția logaritmică crește foarte puțin la această scară de reprezentare a funcției exponențiale. Graficul funcției logaritmice apare liniar, o linie orizontală. De aceea am luat un domeniu în care ordinul de mărime a celor două funcții să fie același. Dacă iau valori negative pentru x, funcția exponențială are valoarea 0, 5, evident, funcția logaritmică nu este definită pentru numere negative.